Vă salut! Iată că a venit rândul să fac și eu un video de consolare pentru suveraniști, pentru faptul că au pierdut alegerile prezidențiale, deși vine cam tardivă chestia asta, deși în video pe care l-am făcut despre Georgescu și în celălalt despre Simion am arătat că oricum nu aveau de ales, pentru că cele două personaje, la fel ca și Șoșoacă, sunt de fapt niște paravane negative, niște interfețe, niște înlocuitori ai adevăraților dizidenți politici din România, cu cea mai largă audiență din România, respectiv Laurențiu Primoș și Radu Moraru. Domnul Primo spunea la un moment dat că o posibilă cale de implementare a sistemului meritocratic gândind de dumnealui este un președinte care vine cu o mână forte și realizează acolo lucruri în sistemul de guvernare. În realitate, noi suntem o republică semiprezidențială, adică Parlamentul și președintele au cam aceeași putere și acest lucru nu s-ar fi putut realiza. Spunea dumnealui la un moment dat într-un video că președintele ar fi demis Parlamentul dacă nu ar fi acceptat ce ar fi cerut el. Și într-adevăr se poate face chestia asta, se pot după aceea face alegeri anticipate, însă Parlamentul care vine după alegeri anticipate alege și el să-l demită pe președinte și la fel poate și Parlamentul să facă. Practic intră într-un blocaj de genul ăsta, chiar dacă să zicem că cetățenii îl aleg, deși și aici cu duș și întors, eu nu prea cred că asta sunt alegeri corecte, adică într-un sistem escrocratic în care vedem escrocrația la fiecare pas, ar fi alegerile corecte. Eu nu prea cred chestia asta. Nu cred. Așadar, nu sistemul electoralist escrocratic e calea, ci self-awareness, creșterea propriei conștiințe, înțelegerea faptului că noi suntem sub ocupație, că în decembrie 89 a fost o invazie diversită militară urmată de o invazie neocolonialistă. Asta ne ajută să relaționăm mai bine cu străinii, cu acei excroși din Occident, că Occidentul nu înseamnă doar excroși, înseamnă și cultură, înseamnă și știință și tehnologie și alte lucruri bune făcute de oameni valoroși, dar uite că între ei, geniile lumii occidentale și noi, oamenii simpli, sunt interpuși ăștia, excrocii ăștia internaționali, mult mai mari decât cei care sunt de la noi. Ei, asta este calea, nu votul ăsta electoralist. O zi faină!